Bună seara, în primul rând. În al doilea rând, am început anul trecut prin a spune că am 1.000.000 de emoții. Nu mă așteptam să le am și acum. Însă vă mulțumesc tuturor că mi-ați dat această posibilitate de a fi în fața dumneavoastră și de a-mi arăta povestea. Astăzi se încheie cea mai frumoasă perioadă din viața mea de până acum. De aceea am câteva mulțumiri de făcut și sper să nu vă plictisesc. Oportunitățile care au apărut în viața mea de când am fost încoronată Miss Univers România 2011 mi-au schimbat viața pentru totdeauna, dar și modul de a o privi. Am trăit experiențe la care până acum un an nici nu mă așteptam și nici nu visam. De aceea tot timpul le voi fi recunoscătoare domnișoarei Valentina Ionescu, domnului Mai Costache și întregii echipe Miss Univers România, pe care îmi place să o privesc ca pe o familie. Dragii mei, fără voi nu aș fi ajuns pe cea mai importantă scenă a frumuseții. Scuzați-mi emoțiile încă o dată și lipsa somnului, care presupun că se observă. Mai am și alte mulțumiri speciale de făcut. Mamei mele, fără dragostea, buna creștere și educația pe care mi le-a oferit, nu aș fi fost niciodată omul care sunt astăzi, familiei și prietenilor mei, pentru că tot timpul au fost alături de mine necondiționat. Și nu în ultimul rând persoanelor speciale din viața mea pe care le-am cunoscut în acest an, care au adus un plus de fericire tocmai pentru că au devenit foarte dragi mie. Succesoarei mele îi doresc tot binele din lume, dar și să rețină câteva lucruri. Clipele pe care le va trăi în anul ei de mandat sunt cele mai frumoase și amintirile sunt cele mai de preț comori ale unui om. Aș dori în încheiere să vă reamintesc să nu uitați niciodată și să nu renunțați la visurile dumneavoastră. Dacă există tenacitate și muncă, nimic nu este imposibil. Eu sunt dovada vie. Vă mulțumesc! Și noi îți mulțumim, Larisa, pentru un an minunat. Ultima defilare, Larisa Popa, Miss Universe Romania 2011.